Biserica, în decursul timpului, s-a confruntat cu foarte multe greutăți. Pe cerul bisericii au apărut foarte multe erezii care au încercat să distrugă din temelii credința dintotdeauna a părinților bisericii. În vremea noastră, provocările prin care trece biserica nu sunt cu nimic mai puține. Trebuie ca și slujitorii ai Sfântului Altar să găsim răspunsurile cele mai adecvate pentru toate problemele din ziua de astăzi. Iată că nu de mult timp am avut posibilitatea să vorbim despre utilitatea internetului. Internetul pentru lumea de astăzi este o provocare. Este un lucru neutru. Este bun dacă se folosește bine, dar poate să devină o armă împotriva celor care o folosesc, neștiind cu adevărat toate implicațiile ei. Biserica nu consideră internetul o unealtă a diavolului. Este un mijloc dintre cele mai tehnice prin care noi, ca și slujitorii ai Sfintei Biserici, ai oamenilor și a lui Dumnezeu, putem să fim mai aproape de cei pe care îi păstorim. Cum se poate realiza cu ajutorul internetului această păstorire a credincioșilor noștri? Fiecare eparhie din cuprinsul Patriarhiei, protopopiate sau parohii, au unele dintre ele, credem, site-uri prin care se poate dialoga cu credincioșii noștri. Mulți dintre credincioși au nevoie de hrană spirituală și pe această cale a internetului. Și ea este posibilă. Acolo unde este cu putință, biserica dăruiește și această hrană prin învățături din viața Sfinților Părinți, prin acatistele care le putem găsi pe internet, prin alte istorioare din viața bărbaților aleși pe care biserica i-a avut în decursul timpului. Au fost unele persoane care au încercat să discrediteze această muncă neobosită pe care biserica o desfășoară în vederea propovăduirii cuvântului lui Dumnezeu la toți credincioșii. Și mulți au încercat, dintre cei rău intenționați, să sugereze că biserica ar folosi cu acest prilej o spovedanie online. Nu de mult, într-o emisiune televizată, se făcea aluzie că preotul, prin această convorbire cu credincioșii, nu ar face altceva decât să spovedească online pe cei cu care el intra în legătură. Ori lucrurile nu sunt așa. Trebuie să se facă diferență netă între taina spovedaniei, care este instituită de Mântuitorul nostru Iisus Hristos și prin care credinciosul, manifestându-și căința pentru păcatele săvârșite, primește cuvenita dezlegare de păcate de la Dumnezeu prin preotul duhovnic. Taina Sfintei Spovedanii se realizează doar în biserică. Acolo Hristos este nevăzut primind mărturisirea celui care, cu credință, cu convingere că Dumnezeu îl iartă, își pleacă genunchiul său înaintea Părintelui Ceresc, iar preotul nu este altcineva decât un mediator între credincios și Dumnezeu, ca Părintele Ceresc să milostivească și să ierte păcatele sale. În rest, preotul este dator să stabilească cu credinciosul diferite legături. Bineînțeles că biserica în diferite moduri își desfășoară activitatea sa de propovăduire a cuvântului Dumnezeu.
Pastorația este o artă, spuneau Sfinții Părinți. Vizitele pe la casele credincioșilor sunt extrem de importante. Noi, ca și slujitori ai Sfintei Biserici, am efectuat aceste vizite. Dar, precum telefonul, care este tot o cucerire a științei, sau precum scrisoarea, care este dusă la destinație de către poștaș, iată, și internetul este o cale prin care noi am putea să acordăm pe diferite teme consultație, sfaturi credincioșilor noștri. Acesta este rolul internetului în ceea ce privește utilitatea sa, în ceea ce ar putea constitui o armă împotriva sufletelor credincioșilor, noi necontenit îndreptăm credincioșii spre ceea ce este bine plăcut înaintea lui Dumnezeu. De aceea socotim că nu este moral și nici bine a fugi de această unealtă a secolului în care trăim, prin care am putea să răspândim cuvântul lui Dumnezeu. Nu este cu siguranță nici prima și nici ultima, dar dacă acum o avem, eu cred că este de folos și această cale a internetului de a intra în legătură cu credincioși și a-i consilia pe anumite teme. Bunul Dumnezeu să rânduiască să avem acest duh al deosebirii, să discernem între bine și rău și prin metodele care le avem la îndemână să reușim să devenim cu toții o turmă și un păstor. Așa să ne ajute Dumnezeu.